Salut, învățători și supervedetele clasei! Sunteți gata să transformăm grădinița într-o zonă de râs? Astăzi vă prezint 3 jocuri distractive pe care cei mici le adoră și care îi ajută să învețe câte ceva. Primul joc este dansul statuilor. Puneți muzică, lăsați copiii să danseze cum știu ei mai bine, iar când muzica se oprește, toată lumea îngheață, fără mișcări. Vă spun eu, hohotele de râs nu se mai opresc și e perfect pentru a consuma energie. Următorul joc este vânătoarea de culori. Împărțiți cartonașe colorate sau strigați o culoare, iar copiii aleargă prin sală să găsească ceva de aceeași culoare. E o modalitate grozavă de a-i face să se miște, să învețe culorile și să observe lumea din jur. Și în final, jocul Mima animalul. Un copil mimează un animal, fără cuvinte, iar ceilalți trebuie să ghicească. De la iepurași care sar la șerpi care se târăsc, veți vedea creativitate și lucru în echipă. Nu uitați, magia acestor jocuri stă în zâmbetele pe care le creați și în încrederea pe care o construiți. Hai, încercați-le! Adăugați-vă propriile idei și vedeți cum prinde viață clasa voastră. Mulțumesc că ați ascultat și distracție plăcută!